Uneori va trebui să ghicim efectiv unde este problema. Salutare! Bun venit la primul tău curs de programare prezentat de școalaweb.ro. În câteva lecții îmi doresc să te ajut să gândești ca un programator. Ne vom uita la concepte generale care se aplică în aproape orice limbaj de programare. Am explicat ce e acela un limbaj de programare în lecția trecută. Dacă ai ratat-o, caută playlistul în descriere. Vom folosi o aplicație făcută de echipa de la Programming Gurus, publicată la adresa miorița.școalaweb.ro. Poți să deschizi un browser și să tastezi în adresă miorița.școalaweb.ro. Îți recomand să folosești un dispozitiv cu tastatură fizică și ecran mare, de preferat ar fi un desktop sau laptop. Poate să folosești și o tabletă cu tastatură externă, dar ai grijă că telefoanele și alte dispozitive dotate doar cu touchscreen sunt prea limitate pentru a scrie cod de programare. Aplicația Miorița are două scheme de culori, una deschisă și una întunecată. Cea pe care o vezi la început va urma setările pe care le ai la sistemul de operare, dar poți comuta la cea care îți place mai mult. Mulți programatori preferă să folosească Dark Mode pentru că ar reduce cantitatea de lumină albastră care intră în ochi. Alții spun că interfețele deschise îi ajută să se concentreze mai bine. Noi cei de la Programming Gurus nu suntem oftalmologi, așa că v-am dat ambele opțiuni. În acest curs am să folosesc versiunea deschisă, Light Mode, pentru că probabil o să se vadă mai bine pe înregistrare. Vei observa că Miorița, în afară de nume, folosește limba engleză. Am introdus și un comutator de limbă, dacă te ajută, dar la acest curs vom folosi interfața în limba engleză. Eu voi vorbi în română, dar trebuie să știi că e foarte greu să programezi fără să înțelegi câteva cuvinte în engleză. În aplicație avem lecții care vor urma oarecum structura acestui curs, dar avem și un loc de joacă în care putem să ne antrenăm cu mai multe scenarii. Deocamdată, hai să mergem la prima lecție și să vedem restul interfeței. În partea dreaptă avem o iță numită Miorița, care trăiește într-o stână. În acest caz, avem o stână de 3x3, adică 3 rânduri și 3 coloane. Fiecare căsuță în care poate exista Miorița este marcată cu un plus. Într-o stână pot apărea diferite obiecte. Iarbă, la care Miorița de obicei îi tânjește, garduri peste care nu poate să sară și uneori e posibil să mai găsim câte un baltag ce va trebui să-l ducem viitoriei. Sub stână avem butoane care ne ajută să rulăm programul, adică să o facem pe Mioriță să execute instrucțiunile pe care i le-am dat. Putem rula programul în două moduri, normal sau în debug. Când rulăm normal, toate instrucțiunile vor fi îndeplinite până la sfârșit sau până apăsăm stop. Fiecare instrucțiune de obicei rulează în aproximativ o secundă. Dacă rulăm în modul debug, Miorița va îndeplini următoarea instrucțiune doar atunci când apăsăm butonul Step Over. Ca să înțelegem de ce îi se spune debug, hai să înțelegem ce e acela un bug. Să vă spun o mică poveste din anul 1947. Atunci, un calculator al Universității Harvard ocupa 370 de metri pătrați, echivalentul la mai multor apartamente. Puterea sa de calcul era de aproximativ 51 de miliarde de ori mai mică decât a primului iPhone din 2007. La rândul său, un iPhone din 2007 este cu mult mai puțin performant decât un telefon modern. Inginerii au remarcat că acel calculator uriaș nu funcționa cum se așteptau. Așa că l-au desfăcut și au descoperit o molie. Insecta se pare că a deranjat unele componente ale calculatorului. Bug înseamnă insecte în engleză. Pe vremea aceea, când foloseai calculatorul, trebuia să notezi tot ce ai făcut în jurnal. Doamna care a notat incidentul, Grace Hopper, a remarcat că este primul caz de bug la un calculator cauzat de o insectă adevărată. De atunci, când un program nu funcționează corect, fie că este problema cauzată de gândaci sau de programatori, se spune că are bug-uri. Debugging-ul este procesul prin care încercăm să identificăm sursa problemelor din programele noastre, un fel de deparazitare sau dăm cu insecticid. Diferite platforme de programare oferă diferite opțiuni pentru a face debug. În aplicația Miorița facem debug rulând codul pas cu pas și urmărind ce se întâmplă în consola de jos de sub butoane. Poate părea limitat, dar sunt platforme de programare în care nu avem nici măcar atât. Sper să nu te sperii vreodată atunci când programele tale au bug-uri.
O parte din meseria unui programator, la orice nivel, începător sau cu zeci de ani de experiență, este să facă debugging, fie pe codul propriu, fie pe cod moștenit de la alții. Alt buton care apare uneori este cel de reset. Dacă Miorița a ajuns în altă poziție decât cea de la care a plecat, putem să apăsăm pe acest buton pentru a se întoarce de unde a început prima dată. În mod intenționat, nu am făcut-o să se întoarcă automat. Pașii pe care i-a îndeplinit Miorița sau pe care urmează să îi îndeplinească sunt descriși în consola de jos. Atunci când Miorița face ceva neașteptat, e bine să urmărim ce s-a întâmplat aici pentru a înțelege de ce codul nostru nu funcționează. Vei vedea că nu putem mereu să ne bazăm pe informațiile scrise aici sau că nu sunt suficient de sugestive. Uneori va trebui să ghicim efectiv unde este problema. Cam așa se întâmplă și în aplicații mai serioase de programare. Doar experiența te poate ajuta să ghicești mai bine unde este problema atunci când informațiile pe care le ai nu sunt suficiente. În partea stângă avem diferite informații legate de scenariul în care suntem și uneori obiectivul pentru această lecție. Dacă ai ecranul mai mic sau vrei să vezi mai bine codul, poți să închizi acest panou. Apoi poți să-l deschizi dacă vrei să citești din nou ce era acolo. Avem și o bară jos care ne spune la ce lecție suntem și ne permite să navigăm între lecții. Dar cel mai important pentru noi este editorul din mijloc. Aici vom scrie instrucțiuni pe care Miorița le va urma cu exactitate. Dacă nu face exact ce ne-am dorit, înseamnă că i-am dat noi instrucțiunile incorrect. În unele scenarii, e posibil să avem deja cod scris acolo. Asta este pentru cei care descoperă aplicația fără să știe de cursul la care ne uităm acum. Sau voi vă uitați, nu eu îl prezint. E ok să citești ce scrie acolo pentru a vedea informații formulate altfel decât le voi prezenta eu aici. Dar trebuie să știi că informațiile de acolo sunt foarte comprimate, iar în acest curs voi putea să intru în mult mai multe detalii. Cam asta este aplicația Miorița. În lecția următoare vom începe să învățăm cum să controlăm Miorița scriind cod de programare. Ne vedem acolo. Pa!